Salutare toată lumea și bine ați revenit la un nou episod pe canalul meu. N-am mai postat de foarte mult timp și n-am zis că hai mă să mai postez încă o dată pentru abonatul meu și poate pentru mai mulți dacă vă abonați. Poate cine știe, Dumnezeu ajută. Standoff 2, da. Este un joc de împușcături. Mă rog, hai că sunteți deștepți și le știți voi. Sau dacă nu, o să vedeți pe parcurs. Ok, nu cred că o să vă stau să vă mai explic pentru că nu prea are rost. Așa că mergem direct aici, mergem pe defuse. Sau pe interception, nu, mergem pe defuse. Dăm select. Așteptăm 20 de clipe, aparent. Nu sunt eu cine știe ce pro, dar gen, na. Joc mai binișor. Și hai să vedem ce fac eu acum. Nu la counter. Hai să iau ăsta de aici. Mobizen. Treci aici. Nu sunt eu cel mai pro, dar nici nu sunt cel mai noob gen. Mai ales când pe telefon. Te naibii. O să dau. Salut. Direct mergem cu F5-ul, grenadă, frumos, armură am full. În ce naibii te uiți? Bă, tu ești normal? Pistol. Dau așa. L-am luat pe unul. Ia mă. Mori, te rog. Ha! A, direct ne ducem, a? Unde s-a ascuns șobolanii? Opa! Unde e bomba? Unde? Bă, nu! Dă-te-n pumii. Unde sunt mă ăștia, bă? E, aia. O să vadă cât un match. Pentru că... Na, de ce nu? Pardon. Nici n-a avut timp să respire. Dă-mi acau. Așa, vreau și o armă mai bună. Pe mine jocul ăsta nu mă interesează skin-ul, gen... Nu, arată frumos, dar pe mine nu mă interesează skin-ul ăla, că eu vreau decât să am arme mai bune. Eu nu-mi bag bani sau ceva în jocuri pentru că n-aș sunt de falituți. Acum mi-am luat și un calculator mai bun. Nu, gen, când filmam episoade, ăla era stricat, de gen... Am înțeles. N-au voie să arăt aia. Dar n-am voie, bă, să nu vă uitați la poza aia. Bă, Firai, care ești mă cu poza aia?
Spune ceva pe ea, nu, să nu vă uitați, n-am voie să dau așa ceva pe YouTube. Marș, nu, baronă, mă scuzați. Salut. Salut. Am înțeles. Bă, dar de ce mă ăla te zburcat? Nu vă uitați că n-aveți voie. Să nu-mi iau copilul. Ce? Invited. Lasă-l, da, e decât Discord. Tu! Tu ești nebun. Uite. Îi văd pe mine hartul. A plantat omul. Nu, ce prost, dragă. Niciun hin a nimerit. Unde e? BU. Dă-te-mă. Gigi. Frumos, bă, frate, am făcut și most elimination, că gen am mort toată echipa. Nu? Nu! Mă scuzați. Fac fazele astea și uit că filmez, ești nebun. Ei? Cum e de ca o pisă? Nu, jurăm în engleză. Nu e aici. Iar s-a dus mambe ăștia. Ia s-a dus în B. Nu, intru în mașină și aștept. Campez. Încă gâtul? O, pardon? Avem primul omorât. Ai, Gigi. Gigi. Hai, căl pro. Atunci nu prea vreau să mai aștept, așa pentru că poți fi numai 15 minute, gen. Scuzați. Puneți în comentarii /sănătate. Telefonul direct sănătate și spuneți minutul la care am strănutat. Da, și campez că sunt jegos. La. Oh, nu. S-a activat ăla. Ce pui mei, mă? L-am omorât băiatul ăla pe ăia. Fii atent, vreau să mă protesc.
Pardon. Hai să mă pe careva. Mă duc. Mașcu. Voi juca cu arma aia. Trebuie că acum sunt destul de low. Putea să mor. Noob. Am mers la cau. Gata. Easy. Asta a fost easy, mâine, ești nebun. Cine sunt prouți, frate, dar nu zic că sunt foarte buni. Știu să joc, dar nu prea bine. Adică gen făceam eu un 1v1 cu un prieten al meu, ia, că s-a făcut cum mă level up. Dă-mă și mie. Dă așa, 13 bănuți. Ax, hai, papa. Nu mai joc cu cuvântul cu SX. Nu mai joc cu XE. Am la S. Sex. S-E-K. Nu, zicem S-E-K. S-E-K, da? Bun. Păi, fraților, cam atâta n-a fost cu acest episod. Dar, cam a fost, că sunt prost. Mă dați voi a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Like și subscribe, aparent. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!